Păt frumos cu părul de aur, de Petre Ispirescu. A fost odată într-o pustie mare un pusnic și petrecea singur-singurel. Vecinii săi erau fiarele pădurii. Și așa era de bun la Dumnezeu, încât toate dobitoacele îi se închinau când se întâlneau cu dânsul. Într-una din zile se duse pusnicul pe marginea gârlei, care curgea pe aproape de coliba lui. Și iată văzu că vine pe apă un sicriaș smolit și cleit bine. Și auzi un răcăit de copile și din trânsul.